Tu mai știi povestea pe care ne-ai spus-o? Da? Păi am și eu o poveste să-ți spun. Serios? Despre ce? Păi, cumva e despre un om și cumva despre un urs. Dar mai mult e despre un monstru. Un monstru care a făcut un lucru atât de rău. Tot mereu rănesc pe cineva, cu orice fapt, cuvânt sau simplu gest, doar rău eu fac. Mi-aș dori să pot să schimb în bine ce lume atât de rău, însă totul e acum din ce în ce mai greu. O, da, am făcut ceva foarte rău. Frate urs, te-am amăgit. Nu-mi place povestea asta. Eu am crezut că te ajut când te-am mințit. Mama ta nu o să vină. Dar nu mai pot, rușine acum, de tine s-o mai ascund. Sper că cineva va apărea și durerea va alina. N-ai cum să scapi de-al tău destin, ți-e scris în stele. Dar cum nu vei mai fi oinarul ce ai fost odată, că soarta ta s-a schimbat. Coda! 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 Oh. Coda, aș vrea să pot. Dacă ar fi existat o cale.